Am fost la atelierul de ciocolată din Brașov. Dacă nu știai ce activități interesante au loc prin oraș, ei bine, ține minte acest atelier. Și hai să-ți spun cum s-a desfășurat și cât a costat. La început am aflat mai multe despre povestea bobului de cacao, despre cum recunoști o ciocolată bună și la ce să fii atent pe etichete, plus multe alte informații utile pe care le-am aflat chiar de la cel mai bun ciocolatier din România. Am și degustat mai multe tipuri de ciocolată, dar ne-am și pus pe treabă. Ne-am luat șorțurile și ne-am dus la bancul de lucru, iar fiind 1 martie ne-am creat propriile mărțișoare de ciocolată. Și să știi că ne-am bucurat de la mic la mare. La acest atelier pot participa copii cu vârsta de peste 5 ani. După ce creațiile noastre au stat într-un frigider special, le-am scos din forme și le-am ambalat. Iar atelierul s-a încheiat și cu degustarea unei praline, era atât de bună, Doamne! Ți se topea în gură. Și deja cred că ți-am făcut și ție poftă, așa că aruncă un ochi pe pagina lor pentru că au multe ateliere interesante. Prețul pentru acesta a fost de 65 de lei și chiar a meritat fiecare ban.